Salut tuturor! Eu sunt Denis, cameramanul meu astăzi este Victoria și ambii suntem studenți la Facultatea de Arte, Plast și Design UPSC. Și în această zi frumoasă cu soare vom povesti un pic despre facultatea noastră. După cum puteți vedea, blocul nostru constă din 3 etaje, cu ateliere și clase, dotat cu tot necesarul pentru creația dumneavoastră. Totodată, blocul nostru este nou reparat, dotat cu tehnică performantă, totul făcut cu suflet pentru viitorii noștri colegi. La noi facultate puteți însuși arta plastică, pictura, grafica, arta decorativă, design vestimentar și acel de interior. Din 2022 suntem onorați să primim studenți la game design și animație care fac parte din programul profesiei viitorului. După cum ați înțeles, fiecare se poate regăsi la noi. Ca să intrăm în facultate, trebuie să ridicăm un pic de scări și voilà, suntem în facultate! La etajul 1 găsiți clasele noastre de ceramică, sculptură, arta pe lucrări lemnului și altele. Totodată facem la etajul 1 reparații în cantina noastră, unde astăzi puteți primiți masa ca acasă. Acum facem scările la etajul 2. Până când ne ridicăm, puteți observa că pe fiecare perete din facultate noi afișăm lucrările ale studenților și profesorilor pentru a vă inspira mai mult. La etajul 2 puteți să găsiți panoul nostru informativ, unde este afișată informația necesară pentru un student, orarul, noutățile, ceva, evenimente dacă apar. De asemenea, pe etaj noi ne ocupăm cu design vestimentar și acel de interior, totodată facem și ceva grafic asistat la calculator sau caligrafie. La etaj se află și decanatul nostru, unde puteți să vă adresați cu orice întrebare și noi vom face tot posibilul ca să vă ajutăm. Muzeul nostru propriu, unde sunt expuse lucrările cu care ne mândrim și dorim să le admirăm. Acum ridicăm scările la ultimul etaj, unde trăim la propriu noi cu Victoria, pentru că aici se află atelierele noastre de grafică. Totodată pe acest etaj se află clasele pentru game design și animație, cu calculatoare performante pentru un lucru confortabil. La etajul 3 se află și biblioteca noastră, unde bibliotecara o să vă ajute să găsiți orice material artistic, reviste de modă, etc. De astăzi este tot, a fost plăcut să vă facem o mică excursie la fapt. Vă așteptăm cu drag, bye!